Pentru a obține o recoltă bună de castraveți, trebuie să respectăm toate regulile de cultivare. Distanța dintre castraveți la plantare este unul din factorii importanți. Determinarea distanței de plantare depinde de metoda de cultivare a culturii de castraveți. Există două moduri principale, din semințe sau din răsaduri. Semințele pot fi semănate în sol deschis când temperatura solului ajunge la 15 grade Celsius. De obicei, această temperatură este atinsă la sfârșitul lunii aprilie sau începutul lunii mai. Adâncimea de însămânțare este de 1-2 cm. Distanța între tufișuri trebuie să fie între 50 și 60 de centimetri. Răsadurile de castraveți sunt plantate când temperatura solului are cel puțin 10 grade Celsius. Când folosim plase sau spalieri pentru castraveți, densitatea plantelor este de 3 plante pe metru pătrat. La așezarea unilaterală, distanța în rând dintre castraveți este de 60 de centimetri până la 100 de centimetri, iar între rânduri distanța este de 80 până la 100 de centimetri. Densitatea prea mare a tufișurilor de castraveți la metru pătrat implică o lipsă de substanțe în sol și, ca urmare, perturbă echilibrul hrănirilor și duce la o lipsă de cultură sau castraveți cu o recoltă slabă sau de proastă calitate. O densitate prea mare duce și la un risc crescut de răspândirea bolilor și a diferiți dăunători. Chiar dacă se face pulverizări preventive, frunzele se acoperă una pe cealaltă, iar soluția de tratament cu fungicide nu poate ajunge pe toată tulpina sau pe toate frunzele.